Dar nu, că înapoi merg. Cine vrea să meargă înapoi? Cauciucul mi iau, că nu am reazul. Cauciucul, dacă... Mă lasă un pic mai spate. Bă, un pic e hinta, polița. E temă? De ce? Eu îl băiat, să fie mai bine! Ok, pădungă! Dă înapoi, mă! Bă, ceaunule, dă înapoi! Vezi că pică mașina pe tine, mă! Bă, cură benzina, hai repede, lasă trol! Dă-i spate, mă, dă-i spate! Dă-i spate repede, mă! Dă-i spate! Nu mai poți da spate, că sunt... Dă-i, mă, dă-i spate! Pune-te-vă aici pe colțul ăsta, mă! Dă înapoi, dă înapoi! Dă-i sus camera! Hai, repede, nu treci! Ii! Dar îi invitează ceva să meargă acolo. Mă, puteți, mă! A, nu, mere. Du-te să-i dai și de-aia, mă! Hai, mă, du-te, da! Nu, am uitat să-i... Da, nu, da, zic că e. Hai, mă, să Hai, nu se facă, clar. Hai,